Данная информационная программа предназначена и для людей с ограничениями зрения и слуха. Здравствуйте! В эфире новости на канале АТВ. В студии Елена Янак. Основные новости на сегодня. В муниципе Камрад проводится подготовка к проведению крещенских купаний 19 января 2024 года. 440 тысяч евро было конфисковано в пользу государства. 18 января на некоторых улицах не будет работать светофор. Примария муниципия Камрад проводит работы по подготовке к крещенским купаниям, которые пройдут 19 января. Церемонию освящения воды проведут священнослужители Камрадского собора святого Иоанна Предтечи. После окунания в священную воду участникам события будут предложены горячая еда и напитки. Во время проведения крещенских купаний будут присутствовать врач и спасатели, сообщается на официальном сайте города. Примария муниципия Камрад приглашает жителей и гостей столицы принять участие в мероприятиях, посвященных празднованию храма города Камрад. 18 января светофор на перекрестке Ленина-Третьякова в муниципии Камрад временно не будет работать. Примария муниципия извещает о том, что это связано с проведением ремонтных работ на трансформаторной подстанции Premier Energy. Rugăm pentru sănătate și pentru pace în țară, că de la bunul Dumnezeu avem totul, și din soare și ploaie și sperăm că și roade, dar de la oameni nu știm și să ne așteptăm. E foarte rău, e foarte greu în țară și ne rugăm pentru pace, pentru sănătatea copiilor și sănătatea noastră. Și suntem mulțumiți că am ajuns la Sfântul Vasile până la anul nou pe vechi, toate rele se ducă anul trecut și cele bune să adune în anul ăsta. Să trăiți, să floriți, ca miere, în mijlocul Dumnezeu, la anul, la sănătate tuturor. Să trăiți, să floriți, ca miere, ca piere, în mijlocul primăverii, la anul și la mulți ani. Să fiți sănătoși! Seamănă animalele, păsările, așa e tradiția, noi nu... Asta mulțumesc Domnului că n-au uitat-o. Sfântul Vasile ne rugăm nu numai pentru la copii, dar pentru toată lumea. Pentru că acum e așa un timp că n-avem cum să nu ne rugăm și pentru pacea și pentru toate cele bune, dar mai ales copiii, că să plecați toți, știți, la inimă cum s-ar spune, ne greu, da? Dar slavă Domnului că ne bucurăm că și ei o duc bine și noi și deci ne rugăm, că ne ducem astăzi cu semănatul, semănăm, urăm ca anul viitor să fie mai bine, pace să fie și roadă pământului, ca asta dacă să fie roada, să fie și lumea împăcată și cu toate cele bune cu Domnul înainte. Astăzi este o sărbătoare foarte mare, ce înseamnă pe stil vechi, anul nou pe vechi, de astăzi începe la anul. E sărbătoarea Sfântului Vasile cel Mare, care creștinii ortodoxi o respectă și o sărbătoresc cu drag.
Și încă o sărbătoare mare astăzi, că astăzi este ziua de naștere a părintelui nostru, Părintele Vasile Damaschin, care din partea noastră dorim multă sănătate, putere și să persiste încă pentru mulți ani în Sfânta noastră Biserică, Petru și Pavel, să o sărbătorim cu drag și la mulți ani pentru toți. Astăzi este și hramul casei noastre și avem verișori, sunt. Le dorim pentru toți sănătate și la Vasile, și la Ion, și la toți care sunt. Pace, sănătate în lume. Cu Sfintele Sărbători de iarnă, cu tradiția de Sfântul Vasile, care ne binecuvintează un an bogat, precum vedem și afară, că e un timp foarte frumos și pentru toate dăruirile acestea frumoase trebuie să-i dăm slavă lui Dumnezeu și mulțumire ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să avem un an bogat, cu liniște, pace, sănătate și la toată lumea în case și în suflet, mare bucurie și multe sărbători frumoase. Să vie, să ne binecuvinteze casa, să ne ureze de un an bogat, cu belșug, cu roade, cu copii, cu nepoți sănătoși, frumoși. Astăzi avem o sărbătoare importantă, ne rugăm pentru sănătate, pentru pace în țara noastră, în toată lumea, pentru succesele copiilor, pentru toată lumea să fie sănătoasă, trăiască în liniște și pace. Luăm copiii pentru să-i deprindem, că trebuie să vină la biserică, că trebuie să roage pentru sănătate, pentru bine, pentru toată lumea, pentru succes să aibă și să-i ajute Domnul în toate, să-i călăuzească în viața lor. Astăzi primim semănători, așteptăm copiii cu drag, ne ducem acasă, așteptăm semănătorii și sărbătorim astăzi. E hramul căsei și măcar amuie luat copiii la biserică. În alte zile nu avem posibilitate. Dar măcar când e hramul căsei, simt și ei că e hramul căsei. Ne rugăm pentru sănătatea familiei noastre, pentru sănătatea toate lumii. Sănătate la copii, sănătate nouă, că să-i putem întreține, să-i putem să-i creștem, să-i putem da o educație bună. Sănătatea poporului și a nostru. Sfântul Ierarh Vasile după aceasta pleacă la școala teologică din Atena, unde face studii și se întoarce înapoi în orașul său, vine ca avocat, unde își face misiunea sa și vedem destul de bine chiar și botezul primește mai târziu. După aceasta primește și treapta monahicească, unde de fapt ca ascet, în traducerea ascet, cel care se antrenează în viața spirituală, pleacă în pustietate ca să antreneze duhovnicește. Sfântul Grigore, teologul care mai târziu devine și prietenul lui de breaslă, unde a făcut studii la Atena, de fapt spune așa că Sfântul Vasile cel Mare până și-a smerit corpul său și a învins toate ispitele trăcești, nu-și dădea somn ochilor săi și nu mângâia trupul. Deci anume el se străduia prin post și prin rugăciune ca să subțieze acest corp și respectiv prin aceasta Harul lui Dumnezeu să prospere, adică să prisosească mult mai mult în sufletul lui. Când Ariene a început să atace Biserica Ortodoxă și Arin tot a fost preot ortodox din stat, dar vedem destul de bine că era și un orator foarte puternic, unde de urma lui au mers peste cei 5.000 de preoți, episcopi, chiar mănăstiri, chiar 5.000 de suflete unde i-au rugat lui și vedem destul de bine că s-au dus în rătăcire. Pentru aceasta, Sfântul Constantin cel Mare convoacă soborul ecumenic în anul 325 la Nicea ca să condamne această blasfemie, prin care, de fapt, susținea învățătura sa că precum că respectiv Hristos n-a fost Fiul lui Dumnezeu, ci a fost o creatură sau un înger suprem. Ceea ce este o blasfemie împotriva Sfintei Treimi. Deci de la începutul veacului, planetei de veacuri, Hristos se naște din Tatăl. Și vedem destul de bine că prorocul Isaia menționează lucrul acesta și se spune că numele Lui este Emanuel și se tălcuiește cu noi este Dumnezeu. Născându-se Hristos în timp cu trup omenesc, știm destul de bine că a avut două firi, firea omenească și firea dumnezeiască.
vedem că moștenește Hristos acest trup și sufletul care este pus de la Duhul Sfânt se naște mai mult ca atât, nu din poftă bărbătească, dar vedem destul de bine că Duhul Sfânt lucrează în pântecele Maicii Domnului și anume Hristos se naște pentru mântuirea noastră. Pentru Părintele Vasile, care este un pastor cu adevărat, un teolog foarte puternic, noi îi dorim mulți ani, sănătate, fericire și să fie puternic. Dumnezeu să-L întărească în toate, să-L păzească și la mulți ani la toată lumea și dumneavoastră și sănătate. Двое мужчин, граждан Украины, обвиняемые в незаконном ввозе в Молдову в апреле 2023 года более 440 тысяч евро, были приговорены к 9 годам лишения свободы. Деньги были конфискованы в пользу государства. Прокуратура по борьбе с организованной преступностью и особыми делами заявляет, что это одно из крупнейших изъятий контрабандных денег в Молдове с прошлого года, передает IPN. Также было предписано конфисковать в пользу государства все автомобили, использовавшиеся при совершении преступления. Их стоимость составляет более 380 тысяч леев. Двое мужчин были задержаны 13 апреля на въезде в Чемишлию. Деньги 440 тысяч евро были спрятаны в аудиоколонке автомобиля. Тогда и организатор контрабанды, и перевозчик денег были помещены под стражу, которая впоследствии неоднократно продлевалась. В прошлом году дело о попытке контрабанды на сумму более 550 тысяч евро было передано в суд. А в 2021 году еще один человек был осужден за попытку контрабанды на сумму более 1,5 миллиона евро. Это были все новости на канале АТВ. Подписывайтесь на наши социальные сети, ставьте лайк, делитесь информацией. До скорых встреч!